numește poezia? Iată-mă, sunt românaș. Iată-mă, sunt românaș. Păi hai să văd cât de românaș ești tu. Nu a dus, cred că am lăsat acolo. Iată-mă, sunt românuță, ca micuță. Gata și tu, dar le-a dat și foile. În portul picioare, portă Eu fi rămas acolo, sau unde s-o dezbrăcat? și la brâu port tricolor și în cap ramă cu flori. Iată-mă, sunt românaș, tată zice că-s ficior, iar mama puișor. Mă îmbracă, mă gătește, uite așa, pe românește. Copii și zurgălăi, cum le stă bine la flăcăi, și cu cușma pe ureche, să le fiu drag la fete. Și
orașul nostru. Eu țin să vă mulțumesc foarte mult pentru participarea pe care ne-ați oferit-o astăzi aici și nu în ultimul rând pentru atenția pe care ne-ați acordat-o și pentru faptul că ați rămas alături de noi pe parcursul unei ore și jumătate. Eu vă doresc în continuare să aveți parte de o seară cât mai plăcută și fie ca sărbătorile pascale să vă aducă în casele dumneavoastră